Dintre cele mai speciale lucruri, aici este laguna formată de izvorul cu apă dulce. Că în mod normal nu este asta. Nu e așa. De locuri poți pur și simplu să mergi liniștit pe plajă. Am ajuns la playa 72, care este pe Franklin. Unul dintre cele mai interesante ritualuri tradiționale mexicane. Suntem Alexandra și Adrian, doi dansatori români care călătoresc prin lume datorită meseriei lor. Bine ați venit la Dansatori prin lume! Ești pregătit de plajă? Sunt pregătit, dar astăzi vizităm plajele, nu? Da. Prima oprire este Punta Esmeralda. Este plajă publică. De ce nu am venit cu mașina? Pentru că, uitați și voi cum este drumul. Și doi, până aici sunt parcate mașinile pe partea stângă. Deci, fiecare dată când aud ceva în această sălbăticie, îmi imaginez șopurile, îmi imaginez șerpi și imaginez crocodili. Pentru că da, sunt crocodili, nu este nicio mlaștină, numai că nu se știe niciodată pe unde e mlaștina. Așa că... Da, zic, când ai văzut tu semnul ăla cu crocodilul și ai zis că Da. cine o desenat? Vă ducem și acolo, căci pare ireal, dar cred că este adevărat. Încă n-am văzut niciun crocodil, ce-i drept. Da. Am spus că nu putem lăsa aceste cratere. De fapt, de aia nu le-am făcut mașina. Nu știu Stai, dacă... să treacă asta pe lângă noi să nu se întâmple. Are suspensii bune, domnul. Și încet, încet ne apropiem de plajă. Aici este parcarea de biciclete, dușuri. Uite aici ce s-a adunat. Suntem în anul de plină algă marină în Playa del Carmen, în tot golful Mexicului și se numește Sargassum. Este un eveniment normal care se întâmplă, însă anul acesta a exagerat. Tocmai de aceea, pe partea asta, după cum observați, Nici așa. 0 oameni. Uitați Caraibele mexican, nisip alb, apă turcoaz, dar nu chiar atât de turcoaz, pentru că asta și miroase. Voi nu simțiți? Acolo au pus barieră, vezi? Dar eu simt. Cu bariere. E făcută barieră ca să protejeze partea aceea de plajă. Este pusă o barieră care vine până aici. Punta Esmeralda este una dintre cele mai cunoscute plaje din zonă și un loc unde vin atât turiști cât și foarte mulți localnici. Atmosfera aici este mult mai liniștită comparativ cu plajele din centru, iar locul are un vibe foarte relaxant și natural. Punta Esmeralda. Unul dintre cele mai speciale lucruri aici este laguna formată de izvorul cu apă dulce care se varsă direct în mare. Apa din această zonă este mai rece și foarte liniștită, iar mulți oameni preferă să stea aici pentru că este perfectă pentru relaxare, mai ales în zilele foarte călduroase. Laguna creează un contrast foarte frumos cu oceanul și face locul să arate complet diferit față de alte plaje din Playa del Carmen. În jur vezi palmieri, nisip alb și mult spațiu pentru plimbări, iar atmosfera este foarte calmă și autentică. După câteva minute de mers pe jos, încet, încet ajungem într-o zonă unde cel puțin pe margine nu sunt așa de multe alge. Pentru că este un resort. Da, dar de obicei Păi da, toate de aici s-au dus acolo. Le-au redirecționat. depinde cum bate vântul. După cum puteți vedea, plaja este mult mai liberă decât ne așteptam. Comparativ cu Tulum,
Unde multe zone sunt ocupate de resorturi și beach cluburi private, aici ai senzația că plaja este mult mai accesibilă și mai deschisă pentru toată lumea. Sigur, există și hoteluri sau zone amenajate, dar nu în aceeași măsură ca în Tulum. În multe locuri poți pur și simplu să mergi liniștit pe plajă, fără să simți că fiecare bucățică de nisip aparține unui resort. M-am luat-o pe jos de la Punta Esmeralda, am fost din spatele nostru, mergem înainte, pe plajă. Am dat de plaja aceasta așa curată, pentru că este un resort. Și am făcut un mic popas ca să savurăm o cola. Avem puțin la soare, avem puțină vitamina D, după care continuăm descoperirea plajelor. Ei sunt cei care salvează plajele, săracii. Urmează Playa 88. Perfect. Deci, de la Punta Esmeralda am venit aproximativ 3 minute cu mașina și am ajuns la plaja 88 să vedem ce este aici. Intrarea pe plajă este dotată cu parcare pentru biciclete, dușuri, toalete și vestiare. Totodată, aici găsești și un centru de informații în cazul în care ai nevoie de ceva. Zona este foarte curată și bine organizată. Ți se pare? Cu această altă e foarte frumoasă. Și se pare că tot așa continuă de aici încolo. Da. Nu e nicio problemă. Playa Tocmai de 88. aceea trebuie să ai tot timpul un backup plan. Planul de rezervă este că noi avem cazarea cu piscină. Și acum, pentru că plaja asta arată așa, o să plecăm, o să mergem la următoarea. Intrarea pe aceste plaje se face din Avenida 5, însă partea aceasta a orașului este mai puțin dezvoltată comparativ cu zona centrală. Și am ajuns la Playa 72, care este pet friendly. Adică poți să vii cu căței. Uite, au și evenimente, după cum puteți observa. Și sincer, miroase iarbă. Deci, până acum am observat că există o mare bucată de pământ înainte de plajă. Pentru că toate intrările au fost destul de adânci ca să ajungi la plajă de la prima stradă principală. Și atunci aici este o pădure unde se mai mișcă niște ierburile, vreo șopârlă. Am văzut și un șarpe, primul șarpe până acum. Și mi-a cerut Alexandra să-l n-a filmez pentru că la mine era camera. Și de frică mi-au transpirat mâinile și nu puteam să apăs pe cameră. Dar ce credeți? M-am dus totuși după el. Dar nu filmam nimic, dar m-am dus. Bravo! Ai fost puternică. Era micuț, era foarte micuț. Negru, urât, Dar nu am mai văzut așa să treacă prin fața noastră. urât ca noaptea. Eu știu că de serie. Nu e așa. Sale, No sale. lo viste? ¿Lo viste? A las 6. A las 6 sale. A las 6. A las 6. La 6 a spus că este crocodilul de acolo. Și o mănâncă pe cea mai frumoasă. Și o mănâncă numai pe cea mai frumoasă. Ne înțelegem.
Trebuie să recunoaștem că intrările către plajele din Playa del Carmen sunt foarte frumos amenajate. Majoritatea au alei curate, palmieri, spații pentru relaxare și au un acces foarte ușor către ocean, iar asta face experiența mult mai plăcută încă dinainte să ajungi pe plajă. Aici este mult mai mare plaja. Și mult mai plină de alge. Să ne înțelegem. Să ne înțelegem că în mod normal nu este asta. Și anul acesta a venit mai multă algă sau cum se numește sargasiu în Playa del Carmen. Anul trecut a fost mai multă tulum. Anul acesta este mai multă Playa del Carmen. Din păcate. Totuși, am zis să oferim o șansă acestei plaje și să ne mai plimbăm puțin. Vedem în continuare și câteva terenuri de volei, ceea ce este foarte frumos deoarece este un mod foarte simplu de a cunoaște oameni noi prin intermediul sportului. Și sincer, exact genul acesta de atmosferă ne place aici. Oameni relaxați, activități în aer liber și vibe-ul acesta specific tropical. Per total, plaja 72 ni s-a părut o plajă foarte liniștită și plăcută, perfectă dacă vrei să te relaxezi. Ieșim încet de pe plajă, printre acești palmieri de-a dreptul minunați, iar aici observăm o pancardă care ne spune că pe plajă există și umbrele gratuite dacă dorești să stai la umbră. Deoarece orașul este mult mai mare decât ne imaginam, nu am reușit să explorăm toate plajele din Playa del Carmen într-o singură zi. Așa că am continuat filmările într-o altă zi, iar de data aceasta mergem spre plaja principală din Playa del Carmen, cunoscută și ca Playa Fundadores. Suntem pe Avenida 10, în Playa del Carmen, este una dintre principalele străzi aici și mergem spre plajă, spre plaja principală, cum ar veni. Considerăm că Avenida 10 este una dintre cele mai frumoase străzi din Playa del Carmen pentru că are un singur sens de mers pentru mașini și are pistă foarte frumoasă de bicicliști. Așa că mergi foarte lejer cu bicicleta sau cu trotineta pe acest bulevard. Și cred că este al doilea, nu? După plajă. Este plaja, este Avenida 5, care este numai pietonală, și pe urmă este Avenida 10, care are o bandă de un sens de mașini și pista minunată de biciclete. Cam așa arată. Pe partea dreaptă este un parc sportiv foarte interesant și super bine organizat. Aici găsești o cafenea, un teren de basket, un teren de fotbal cu pistă de atletism, terenuri de tenis, un mic parc de calistenic și chiar o zonă dedicată dansurilor precum salsa, bachata sau zumba. Sincer, ne place foarte mult atmosfera de aici pentru că vezi mereu oameni făcând sport, dansând sau petrecând timp afară. Și am ieșit din parc, ne continuăm drumul. Plaja principală din Playa del Carmen este, ca să zic așa, la celălalt capăt al Avenidei 10, de unde stăm noi. Așa că va trebui să parcurgem tot bulevardul ca să ajungem în partea cealaltă. Și am mai avansat pe bulevard. Tot avem pistă de biciclist, s-a făcut albastră. Aici veniți să vă închiriați mașina. De aici ne-am luat și noi mașina și aici am și lăsat-o. Tot pe Avenida 10. Bineînțeles, Playa del Carmen, ca și Cancun, este cunoscută pentru toată viața asta de noapte. Iar una dintre cele mai faimoase locații din zonă este clar Cocobongo.
Locul acesta este diferit față de un club obișnuit, pentru că aici au loc adevărate show-uri cu acrobații, dansatori, efecte speciale, confeti și momente inspirate din filme sau concerte celebre. Practic, combinația dintre petrecere și spectacol este ceea ce face Coco Bongo atât de cunoscut în toată lumea. Și chiar aici în față observăm și celebra căsuță inspirată de show-ul lui Bad Bunny de la Super Bowl, instalată anul acesta ca atracție pentru turiști și pentru poze. Este totul într-un spirit mexican. Sunt foarte multe restaurante, sunt foarte multe baruri, foarte multe cluburi, cafenele. Este o stradă foarte importantă și găsiți de toate. Noi o să mergem la plajă pe Avenida 10 ca să vă arătăm și înapoi ne vom întoarce pe Avenida 5 pentru că este cu totul alt vibe acolo și este diferit. Am vrut totuși să vă arătăm și cât de frumoasă este Avenida 10, este și mai liberă, inclusiv seara este mai liberă, pe Avenida 5 seara este foarte aglomerat. Ești ca la un festival continuu. Partea de dreaptă este stația de taxi oficial și aici intrăm în așa numitul Paseo del Playa del Carmen, un shopping center, shopping mall, mai multe magazine, magazin de suveniruri. Să vă spun tare sincer, mie tare îmi place pe aici. N-am ajuns decât o dată. De ce? Nu mă întrebați. Însă n-am ajuns decât o dată. De când suntem în Playa del Carmen, eu am fost pe aici, acum vreo 2-3 anișori, când am fost cu vapoarele. Deci știam de acest loc minunat, nu-i așa, Adrian? Bineînțeles că el mă susține și mă aprobă. Și acum ieșim din acest paseo. Noi vom coborî și ajungem la terminalul de feribot. Plajă într-adevăr pare curată. După cum vedeți aici, deja începe să fie mai multă lume. Dacă nu știți despre cultura maiașă, ei bine, ei sunt foarte implicați în cultura lor și au tot felul de spectacole cu așa ceva. Pentru că drumul a fost atât de lung, de aștept să fac o baie În această... și mă bucur tare, tare mult pentru că este atât de curată apa. Cred că până acum n-am văzut atât de curată. Într-adevăr, astăzi este foarte curat. Așa că să ne bucurăm de ziua aceasta de plajă. Suntem la plaja principală. V-am făcut turul plajelor. El bine, asta este plaja principală din Playa del Carmen. Cea mai lată, se poate spune. Nu este lungă în lungime, dar lată este. Plaja din Playa del Carmen se întinde pe aproximativ 4 km de la Punta Esmeralda până la Playa Fundadores, zona principală de lângă feribot, unde ne aflăm acum. Ne-am așezat și acum nu ne rămâne decât să ne bucurăm de această zi frumoasă de plajă. Am făcut și 2 sandwich-uri. Ne place să fim foarte bine pregătiți, pe care le vom mânca imediat.
Iată, avem parte și de un spectacol aerian. Aici are loc aproape zilnic un spectacol tradițional care atrage foarte mulți turiști. Pe lângă dansatorii îmbrăcați în costume inspirate din cultura maiașă, cu pene și dansuri tribale, aici poate fi văzut și unul dintre cele mai interesante ritualuri tradiționale mexicane. Obiceiul acesta se numește Dansa de los Voladores sau Dansul Zburătorilor și este o tradiție foarte veche din Mexic, recunoscută chiar și de UNESCO ca patrimoniu cultural. Patru bărbați urcă pe acest turn foarte înalt, iar unul dintre ei rămâne sus și cântă la fluier și la tobă. În același timp, ceilalți patru se lasă în jos legați cu frânghii și se rotesc în jurul stâlpului până ajung aproape de pământ. Tot ritualul simbolizează legătura dintre oameni, natură și cer. Și sincer este foarte impresionant să vezi totul live, mai ales chiar aici, lângă ocean și atmosfera aceasta super vibrantă din Playa del Carmen. Și am terminat cu plaja. Ne întoarcem spre casă. Și de data aceasta ne întoarcem pe cealaltă parte, pe Avenida 5. Gracias! Paloma. Paloma. A ajutat pe Adi să nu cadă și a cerut, bineînțeles, 10 pesos. Nimic nu este pe gratis, nici ajutorul, aparent. Aici sunt anumite bănci pe care poți să stai ca să vezi spectacolele ce se țin acolo. Foarte frumos. Și după cum v-am spus, am luat-o pe Avenida 5. Această Avenida 5 este pietonală doar. Este prima pietonală de la plajă. Și bineînțeles că este destul de aglomerată tot timpul. E plin de turiști, de localnici, băieții care vând tururile. Dacă vrei să mergi în tur, poți să cumperi de la ei. Să vă spunem sincer, noi nu am venit la aceste restaurante. Aici fac fiesta cu mariachi și salsa, local foarte frumos. Guacamole, burritos, tacos, quesadillas. Aici la acest restaurant cu 5 prieteni. După cum ziceam, foarte multe localuri se găsesc, pe toate pentru toți și cred că pentru buzunarul fiecăruia, doar că fiind pe acest bulevard, Avenida numărul 5, lucrurile sunt puțin mai scumpe decât mai în centrul orașului. Bineînțeles, o grămadă de studiouri să vă tatuați, de tattoo studios. Noi nu suntem adepți, însă am văzut foarte multe. Seara, toate restaurantele acestea pe care le vedeți aici, cel puțin ăsta din stânga, devine ca un fel de club și se dansează. Deci este un magazin tradițional. Să nu spuneți că ei nu au ie. Au și ei un fel de ie. Și așa arată un magazin super tradițional. Dar lor au poncho. Smile! Hola! Foarte drăguți, vreau să fac o poză, eu că nu. Ei sunt cei pe care îi admiră lumea în Cocobongo, în acel club pe care vi l-am arătat. Ei bine, se pare că lucrează și ziua și merg pe drum mascați ca să facă reclamă
pentru diseară. Din punctul meu de vedere, bani să ai, că locuri unde să te duci sunt o grămadă. Cu mariachi în spate, poate să-mi cânte ceva, nu o să-mi cânte nimic. Deci, după cum ziceam, bani, căci locuri sunt o grămadă, și restaurante, și magazine. Deci ce să faci? Ai ce să faci. Și pe lângă toate astea, seara se organizează în diferite hoteluri, bineînțeles sus de tot, pe rooftop, se organizează tot felul de petreceri de dans, de salsa, de bachata, de cumbia, de toate. Se face, majoritatea au ora de dans, adică te învață ceva, să zicem la ora 8, și la ora 9 începe fiesta, începe distracția. Celălalt mall, acesta e mai în interior. Este deschis. Foarte frumos și elegant decorat. Am ieșit și din partea cu mall-ul. Deci ca să vă dați seama, seara de exemplu este muzică de peste tot. Ați spune că este o debandadă? Este. Nu contestăm, pentru că toate restaurantele au muzica lor, unii au muzică live. Aici, în partea asta a Mexicului, în Playa del Carmen, sunt foarte mulți canadieni, mai mult decât americani. Și atunci, în foarte multe locuri, se vorbește și franceză. Nu doar spaniolă sau engleză, se vorbește și franceză. Și au investit foarte mult canadienii, pentru că deja am văzut că și-au deschis tot felul de buticuri, de restaurante, de baruri și toate cu nume franțuzești, bineînțeles. Și am luat-o la stânga să mergem acasă. Și vă lăsăm cu aceste imagini filmate cu drona din Playa del Carmen, un loc în care, sincer, începem să ne simțim din ce în ce mai mult ca acasă și unde ne place foarte mult atmosfera de zi cu zi. Sperăm că v-a plăcut această plimbare alături de noi prin cele mai cunoscute plaje din Playa del Carmen. Iar dacă da, nu uitați să ne susțineți cu un like, un comentariu și un subscribe pe canalul nostru Dansatori prin lume. Iar noi ne revedem foarte curând cu noi aventuri, locuri spectaculoase și experiențe din Mexic. Pe curând!